Hai, întrebați dacă spate vine cu uratul. Fugă! Hai! Приніс суратой! Принім. Aho, aho, vonici plugari! Cu spumai și cu țari! Cu căciula pe ureche! Pusă după modă veche! Toate slugurile să râm! Grădinile de bolovani! Și țările de dușmani! De dușmani de tropitori! Și de oameni distrugători! Pentru asta, măi flăcăi, ia sunați din Zurgălăi și strigăm cu toții! S-a sculat într-o joi de dimineață Badea Vasile. Pe ochi negri s-a spălat, la icoană s-a închinat, cheia în mână a luat și la gradul a alergat. Și-o scas un cal negru ca corbul și iute ca focul, închingat și înșauat, numai bun din călicat. Pentru asta, măi flăcăi, încă o dată toții! S-a dus Badea Vasile și a ales un loc curat, de arade sămănat. Și-o fi plugul și-o arat, braz de neagră răsturnat, grâu de vară sămănat, cu mânița sămăna, cu gurița lăuda. Grâule, se crește din alca casa și verde ca matasa. Dintr-un mic un iorțic, dintr-o baie o hordobaie, tot ciorței și clopoței încoroate, mei flăcăi. S-a dus Badea Vasile la lună, la săptămână și-și vadă greușorul. Dar greușor de copși era, păsărele mi-l mâncau. De 3 ori l-am înconjurat, 13 mâini a luat. Și la nevastă a alergat. Măi nevastă, greușorul ni se lasă. Taci bărbate blestemate, greușorul ni vă scoate. Tot ciorței și clopoței încorate, măi. S-a dus Badea Vasile pe ulița mică, n-a găsit nimica. S-a dus pe ulița mare, a găsit 2 dobați din dobă eu. Multe odare mai făceau. Făceau sășeri mititele pentru fete frumușele. Și-o făcut una mai strâmțăroasă, pentru o babă bătrână cu dință de lână. Și-o pregătit Badea Vasile pentru dânsle, un ghiș de lână cu șlichiu de sârmă. Mi-o pălea pe spate, ceală în coasă, fată mare, cu băi pe țâță, hăi să-n coase, fa fetiță. Tot ciorței și clopoței încorată, băi! S-a mai dus Badea Vasile aici la Telenești, la toate târgurile călișești. Și-a cumpărat 9 iepi, surul cu copitli crăpate, cu sârmă legate. Copitli trăierau, cu genunchi întorșeau, cu dințul sași apucau, cu urechile încărcau. Și-o încărca Badea Vasile 9 care mocănești la moară la Ivanești. Dar mândra moară când a văzut cară cu boi răgând, cu harapni și pocnind, a pus coada pe schinarii și a fugit la lunca mare. Lunca mare frunză n-are, lunca mică frunza itică. S-ar voi nici o pun pe potică, tot ciorței și clopoței încorată, măi! Și mi-a ieșit un morar mucos, că le-am îndit, tru și na, moara ta din nebăna. Ce-o foc de mărăroc, o unzi cu ouă să pare mai nou și o dec slanină să mai înveargă bine pe făină. Și-o șernut și-o plămădit cât o putut. Tot ciorței și clopoței încorată, mei flăcăi. Și-o încărca Badea Vasile făina și-o adus acasă, dar femeia și dintr-un pat rotat din 3 scrânduri de brad, cu fusta cu puișor gătită de sărbători. Și-o plămădit cât o putut, și-o făcut un colac mare cu de fața lui Iisus Hristos, cu miere îndulcit, cu zahar zahăruit. Rupi în 2, dă și 9, rupi în 3, dă și lui Andrei. De la Andrei nu trebuie dat, că a mâncat o bucată de sumană legat și la padrugul alergat. Tot ciorței și clopoței încorate, băi! Va mai ora, dar nu suntem de aici colea. Și nu suntem baciuca buca unde măliga cătnuca și-o batăți cu mășuca. Dar suntem de la America unde măliga mare și făcută cu unt și cu sare. Sare și ne-o mânca. Oameni buni și gin în pahare. Și friptura-i mare și ce ne așteaptă așa că la mulți ani și la anul. Hai încă o dată. Bravo băieței! Mulțumim, bravo!